Și bine vă regăsit la primul meu episod de Stumble Guys. Da, eu sunt nou pe YouTube, îmi face foarte mult acesta. Noi suntem pe Hack, observați aici Maria's Gaming. Să vă așa nu mă interesează. Aici avem pe Lucas Y8 pe zonă. Uite, aici ai Tudor. Da, sunt mai mulți pe acest. O să dăm un match și la blog de Legenda chiar acum pe moment. Că știu că vă place, dacă vreți să primiți un Stumble pe gratis, rupeți acolo butonașul de like. La voi a venit Crăciunul. Uite, noi să jucăm. Eu odată am câștigat și am făcut un estro și un refire pe 2 blocuri. Dacă vreți să știți, bă, mi se pare că eu nu biflează. Bun. Bine. Ui, cred că el ce l-am eliminat. I-am dat-o. Aoleu. Cei care nu aveți emote sau nu sunteți pe Hack, vă recomand să nu dați la blog, deci legendar. Sunt foarte mulți care au emote și vă pot. Da. Că acum mi-a dat cu mine. Da, sincer, cred că o să merg pe... Și... Aoleu! Da-am pierdut. Dar nu nimic, dacă o să revenim, o să facem, dacă vreți, și live cu abonații. Skin-ul ăsta. Mie îmi place pentru că are și skin-ul default în spate. Voi ați făcut? Voi sunteți unul de aici? Dacă se uite cineva la mine, să scrie în comentarii dacă jucați vreodată la o hartă din workshop. De ce tot sună așa? Auziți? O să mai dăm, hai să zic, aici, uite, ăsta e începutul meu, de nu pot pentru că nu am avut după. Poate odată o să alegem, dacă vă scrieți numele în comentarii, o să alegem niște abonați ca să jucăm cu ei la un turneu de 3v3 ori 4v4, nu știu. Dacă ați dori asta, scrieți în comentarii și uitați să dați un like și să lăsați acolo, nu știu, dar vreau să vă spun, să lăsați acolo în comentarii și lângă dacă ați vrea să facem un turneu, să jucăm la un turneu, scuzați, să jucăm la un turneu, lângă să jucăm la un turneu dacă ați dori, să scrieți numele vostru de pe Stumble Guys. Că eu nu sunt ca toți youtuberii și eu aș vrea să vă adaug la prieteni. Da, nu. Ori numai că... Da, nu. Așa am pețit odată eu să vină unul și să fie doar unul în spatele finish-ului și să-mi dea troll. Eu cred nu mă așteptam asta. Să dăm un play normal. Hai că dăm. De ce să nu ne încurce? Că noi vrem să jucăm la un play. Vă picat piciorul și pumnul de la Kiwi oro specială. 500 de gemuri. 75 de Stumble Token. Spuneți în comentarii.
Vă uitați la Madeleine și la Nin. Dar eu chiar vreau să dați un mare like și să rupeți butonul de subscribe. Eu vreau să ajung la ultimul nivel, pentru că cei pe care sunt aici, nu, eu știu să-i trolez, că i-am jucat de foarte multe ori. Am crezut că o să pierd. De foarte multe ori am jucat pe harta aceasta, sunt foarte bun. Uite, Cute Maria. Am stat sambal-ul ăla, cred că era de acum, că îl chema și player, ca până nu știu cum. O Bogdan Evelyn. Eu m-am uitat și la funny momenturi din Stumble Guys și am văzut momente epice. Dar Menghel a făcut espro pe 2 blocuri. Vă dați seama? Eu am făcut doar de fire. No, da. Nu cred că o să mă mai calific o zene urât. Știți schema asta? Opa. Așa mai vede acasă. Bă, eram aproape ultimul și am revenit al 5-lea. Să zic așa, al 7-lea, dacă nu era ăla. Au făcut. Mie nu-mi place să fac troll, că când fac eu troll, dacă trece timpul și așa, eu vă sugerez să nu faceți troll la final, să vă calificați, că dacă trece timpul, da. Ei, mi s-a întâmplat asta odată, am vrut să fac troll pe Points Place. Harta asta o urăsc, deci mie nu-mi place. Da, vreau să vă spun că asta cu Cyber Jimmy, oricum se chema el, e pe hack. Pentru că nu este lansat skin-ul. Ba da, este lansat pe hack, dar pe normal nu. Uitați-vă pe telefoanele care nu aveți hack, că nu, uitați-vă la alt skin să vedeți că nu apare. Și nu sunt tare cu ăștia. Dacă vreau să vă sugerez și și tactica de asta în mijlocul taunty bună, dar mai bună e să stai și așa. Pentru că eu așa pierd de obicei. Deci am văzut astăzi foarte mulți oameni cu Cyber Jimmy. Dar de ce să ne-l dea skin-ul ăsta? Dar cred că o să mai dăm un meci la bloc, deși legendar. Și gata. Păi deci mie chiar mi-a picat, mi-a mers bine Super Punch la care le-am dat la Snow Părela, oricum se cheamă skin-ul ăla. I-am dat un Super Punch, s-a dus direct în laser. Mai dăm un match. Ar trebui să dați voi un subscribe și un like când le cheltuiesc gemurile, să vă fac vouă episoade. Dar ce nu fac youtuberii pentru abonați? Nu? Ce nu fac? Aoleu, ce am încercat la Jimmy! Am vrut să-i dau la Jimmy. Aoleu! Păi, mă tu! Aoleu, am vrut să-l mai prind și pe bol dacă mă duceam în laser. Nu, aoleu. Eu odată mi-a dat un punch și credeți-mă, da, deci unul ăla are bulgările.
Aoleu. Aoleu, aoleu. N-am zis că las. Aoleu. Păi. Aoleu, am să-l dau. Eu câteodată mă încurc și cu emoturile. Eu de mai multe ori când filmez ori așa, ajung în final la bloc de șlegie, dar în final pierd. Da. Bine, mă, bine. Doamne, cum era să pic. Dă-și pe hack, că nu era adăugată aia. Bine, e adăugată pe hack, dar nu e adăugată animația aia cu șoseta, nici pe shop și nici în PES. Verificați voi să vedeți. Sigur, eu sunt pe hack. Nu. De bun de dacă mai eu o să stau aici. O să stau acolo să-l încurc și doar. Am văzut. Dacă v-ați uitat la episodul lui Nocivanu cu Clorna, când a avut el emotul de picior cu apă, al doilea, a doua tură, dacă ați văzut, cum i-a dat Nocivanu acolo un pumn la Clor. Da, mie nu prea reușește să stau acolo. Și uitați încă o tactică. Fără taunt, dacă nu aveți taunt. Dar cel mai bine e să... Wow, ăla cum eram... Nu. Eu mai bine fac eu. Așa și gata. Bun. Să văd. Așa. Și suntem în final. Cred că o să câștig Rana. Eu nu prea cred. Dar cine știe, poate eu să pice unul așa și o să rămână unul și o să-i dau un pula ăla și o să pice. Cine știe. Eu am văzut doar 2 cu skin. Asta vreau să fac un despo. Da, deci cam ăsta a fost și episodul. O să dăm live să vedem câte gemuri primim împreună. Să vedem dacă rezistați până în finală câte gemuri primiți. 20 de gemuri. Pa, pa!